mi-a plăcut vinul în general. Am dezvoltat acum o pasiune și pentru viticultură, pentru vinificație, deși... Cutia Pandorei s-a deschis. Da, exact. Deși mă pricep câte puțin la fiecare dintre aceste domenii, atât suficient ca să pot să pun întrebările relevante specialiștilor cu care colaborez. Wines of Romania Podcast. Bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. În acest episod l-am invitat alături de mine pe Marius Iliev. Mulțumesc! Unul dintre producătorii de referință actualmente în România, unul dintre proprietarii și CEO al grupului, în care se regăsesc domeniile Prinț Matei și Caie de la Letea sau Viticola Sarica Niculițele. Marius, bine ai venit! Bine v-am găsit și mulțumesc de invitație! Eu aș începe direct cu ce vin mi-ai adus astăzi aici, pentru cei care ne urmăresc și ne ascultă. L-am rugat ieri pe Marius să vină cu un vin drag lui, un vin care să ne facă companie în cadrul acestui dialog. Avem aici un aligote din gama Caie de la Letea Princeps, adică nivelul cel mai ridicat, să zicem, de calitate al vinurilor Caie de la Letea. Este un soi emblematic pentru Sarica Niculițel, aligoteul. Aș putea să spun că, deși el provine dintr-o altă zonă geografică a lumii, la Sarica Niculițel și-a găsit o casă mai dragă lui decât în alte părți, să spunem. Da, mă refeream la Burgundia, bineînțeles. Și am încercat, pentru că noi vinificăm aligoteul în foarte multe feluri. În Caie de la Letea, volumul 2, de exemplu, este un cu totul alt stil decât în Princeps, adică stilul reductiv. Aici este stilul clasic, pe care îl folosesc și cei din Burgundia și îi folosesc de fapt și mulți alți producători din România. Un vin care a avut niște performanțe bune, aș putea spune, adică eu sunt mulțumit pentru faza asta, deși n-am luat niciun 100 de puncte Parker până acum, din păcate, dar mă rog, avem așteptări sau răbdare, ca să zicem, și pentru acest lucru. Dar este important din perspectiva Saricii Niculițel, pentru că acolo s-a consacrat soiul aligote. El este la el acasă și pentru că e aproape de Dunăre, aproape de delta Dunării, aproape de Marea Neagră și este o potrivire foarte bună cu bucătăria locală, dacă vrei, și cu obiceiurile de consum locale, că atunci când te duci în delta sau la plajă sau în situații de acestea de relax, aligoteul se potrivește foarte bine. Ai vorbit atât de frumos și cu atât de multe cunoștințe despre soi, despre podgorie, despre vin și ești în domeniul vinurilor de 7 ani, ziceam mai devreme? Aproximativ 7 ani, aproape 7 ani. Nu ca și consumator, evident, ca și profesionist. Bine, nu, în domeniul vinului sunt de foarte mult timp ca și consumator, ca să zicem așa, și la momentul la care am intrat în această afacere, chiar credeam că mă pricep la vin. Și am constatat ulterior că nu mă pricepeam absolut deloc. Cum ai intrat? De ce ai ales? Sau printr-o conjunctură, încercând să ajut niște prieteni care se aflau în dificultate financiară și am zis să intru temporar până când își rezolvă ei problemele, dar am constatat că de fapt e o intrare fără ieșire, ca să zicem, în această industrie. Este o chestie care te fascinează, te captivează și la un moment dat nu mai vrei să ieși, ca să zic așa. Am dezvoltat o pasiune pe lângă aceea de a consuma din când în când, deși n-am fost niciodată un mare băutor, să zicem, dar mi-a plăcut vinul în general. Am dezvoltat acum o pasiune și pentru viticultură, pentru vinificație, deși... Cutia Pandorei s-a deschis. Da, exact. Deși mă pricep câte puțin la fiecare dintre aceste domenii, atât suficient ca să pot să pun întrebările relevante specialiștilor cu care colaborez. Ce îți place cel mai mult în activitatea ta de zi cu zi să faci? Deci, în general, în vin se consideră că sunt două activități principale. Una ar fi via și a doua ar fi vinificația.
Și eu cred că este cel mai greșit lucru să consider chestia asta, pentru că există o a treia activitate care se numește marketing, care este la fel de importantă sau mai importantă decât primele două. Evident că niciuna fără cealaltă nu funcționează. Nu pot să spun că îmi place una mai mult decât cealaltă, pentru că e ca și când ai zice ce-ți place mai mult, ficatul, inima, creierul, deci... Ce-i mai greu? Hai să vedem și altfel. Unde găsești mai multă provocare? Eu cred că partea de viticultură este cea care a făcut să apară și această expresie, vinul bun se face în vie. Da? Deci și această parte, dacă nu o controlezi corespunzător, indiferent de cât de mult efort depui în vinificație sau în marketing, vei avea o problemă, deci nu vei avea rezultat. Deci aloc un timp destul de mare, adică aproape de 2 ori pe săptămână sunt undeva în vie, fie la Sarica, fie în Dealul Mare, fie la Tulcea, fie la Piatra Ostrov, deci avem 4 zone în care avem activitatea aceasta de viticultură și mă implic destul de adânc, în așa fel încât toți colegii mei care se ocupă și sunt specialiști în chestia asta. Ziceam la început de grupul, n-am menționat numele. Vitruvian Estates este holdingul care deține Viticola Sarica Niculițel, domeniile Prinț Matei și Via Viticola, care este firma de distribuție și marketing, vânzări și marketing. Și pe ideea că Vitruvian Estates, pentru că de la început obiectivul nostru a fost acela de a ne extinde prin achiziții în mai multe zone geografice. Deocamdată în județul Tulcea avem 3 zone care se întind pe undeva pe o lungime de vreo 120 de kilometri de la Piatra Ostrov până la Tulcea, trecând prin Niculițel. Da, este o provocare, dar suntem nevoiți să facem lucrul acesta pentru că am constatat că există odată diversitate și doi, există condiții specifice pe care fiecare loc le are și care pot să pună în valoare un anumit soi de strugure, de exemplu, sau un anume vin. La Piatra Ostrov, de exemplu, am intrat pentru că am cumpărat niște struguri fetească neagră de la un producător local care se afla și în insolvență. Și când am văzut cum a ieșit vinul și știind că este în insolvență și riscând poate să nu mai fie disponibil anul viitor sau peste 2 ani, ne-am hotărât să cumpărăm acea plantație. Și am constatat că au fost 36 de hectare, am constatat că e destul de greu să faci managementul în acea zonă doar pentru 36 și ulterior ne-am extins. Dar am mers după ideea fetească neagră, cu această tipicitate, cu aceste caracteristici pe care nu o puteam găsi în Sarica, făceam și în Sarica, în Niculițel făceam fetească neagră. Da, mi s-a părut că aici era ceva în plus, da? Și atunci, sigur, ne-am dus și către acea zonă. După aceea, Tulcea, de exemplu, era cunoscută, adică aveam această cunoaștere din vechime pentru băbeasca neagră. Pe care extraordinar și puțin pus în valoare. Exact. Și noi ne-am propus ca și strategie ca soiurile pe care să ne bazăm activitatea să fie stâlpi, dacă vrei, ai dezvoltării noastre, să fie pe roșii fetească neagră, băbească neagră și pe alb aligoteul. Deci avem această direcție și atunci a trebuit să ne ducem în zonele care aveau condiții optime pentru fiecare dintre aceste soiuri. Cunoscând viziunea ta internațională și deschiderea pe care o ai, nu pot să nu te întreb dacă ați luat în considerare și integrarea sau dezvoltarea internațională. Grupul deține 4 companii. V-ați gândit vreodată și o dezvoltare în afara României sau e fidelă treaba doar? Din punct de vedere al investiției într-o unitate de producție în afara României, ea există undeva în mintea noastră, dar în momentul acesta este prematur
să facem o mișcare, pentru că suntem într-o fază în care vrem să consolidăm ceea ce am cumpărat. În momentul ăsta avem cel puțin 15 proiecte de investiții care se derulează în paralel și asta necesită un efort destul de mare de coordonare. Dar nu exclud ca peste 3 ani, 2 ani, 4 ani, adică nu mult timp. exclud. Este chiar cumva în mintea mea să încep o cercetare, să zic, a posibilităților de a ne extinde. Sigur că mergem atât pe ideea de business, dar de asemenea și pe dezvoltarea unor alternative de lifestyle, să zicem, pe care business-ul de vin ți le oferă. Da. Și atunci, deci e foarte probabil să rămâneți în Europa, că e ofertantă. Mă rog, având în vedere, periplurile mele anterioare, nu este exclusă nici America, nici Ce făceai înainte, Marius, înainte de a te întâlni cu conjunctura care te-a adus în fața vinului? Imediat înainte m-am ocupat cu proiecte de dezvoltare de energie regenerabilă. Da. Am fost unul dintre dezvoltatorii importanți din acest domeniu. Mai înainte, mult înainte, am făcut diverse business-uri care au mers de la industria alimentară, diverse ingrediente pentru industria alimentară, băuturi răcoritoare, îndulcitori. Deci există o legătură cumva cu lumea vinului, pentru că până la urmă e un aliment și unul și altul. Sigur, dar nu cred că a fost această legătură directă cea care te-a adus, a cauzat intrarea, dar sigur, e util să fii puțin pregătit în momentul în care intri în chestie, poate că e mai ușor, dar sigur, formațiunea mea este inițial una academică. Îmi închipuiam cândva că voi fi profesor și voi preda la o universitate, ceea ce am și făcut într-o anumită perioadă. Ai fost profesor de? Geometrie, să zicem, ecuații diferențiale. Da, la University of Illinois. Da. Deci de asta îmi ziceai de America. Da. Înainte de 89 nu mi-a plăcut să rămân pe aici și mai ales că am fost și puțin forțat de niște evenimente. Și am plecat din România, deci am fugit la vremea aceea, cum se spunea, și am ales să mă duc în domeniul acesta academic, dar după aceea lucrurile au luat altă turnură și am intrat în business, ca să zicem așa, și businessul ăla a avut succes în așa fel încât n-am mai putut să mai mă întorc la universitate. Unde crezi că vinul românesc are mai mare potențial când vine vorba de export? Ok, există o serie de țări care, să zicem, ar prezenta potențial, unele prin prisma faptului că nu sunt producătoare, sau produc foarte puțin, cum este Polonia, dar unde consumul este relativ mic, consumul pe cap de locuitor, altele, cum este UK-ul, de exemplu, unde nici nu produc decât tot așa nesemnificativ, dar este și un consum foarte mare. Statele Unite, care sunt un producător, de fapt, foarte important, dar este și un consum extraordinar și este o țară foarte mare cu populație numeroasă și așa mai departe și unde chiar și avem anumite legături. Sigur, Japonia, China. Voi unde exportați astăzi? Exportăm în general în Europa, am exportat în China, dar ne-am oprit odată cu pandemia și acum am început să reluăm niște discuții, dar noi suntem focusați foarte mult pe vinurile premium și dezvoltarea unui business în zona aceasta premium, business de export, necesită un efort mult mai mare decât acela de a vinde pur și simplu la export. Deci nu suntem foarte interesați să vindem pur și simplu. Adică să vând un vin cu €1 sau €1,20 sticla, unde de fapt este o operațiune logistică și o operațiune de control al costurilor la sânge și câștigi 2 cenți la sticlă, nu este neapărat ceea ce ne interesează. Ne interesează să vindem vinuri cum este Prinț Matei, Cai de la Letea, Epifanie și așa mai departe, care în momentul în care se deschid către lume pot să devină și business-uri care să fie interesante din punct de vedere financiar.
Ce înseamnă vin premium? Vinuri premium înseamnă, aș putea să le descriu sigur în funcție de prețul pe care îl merită pe raft. În general vorbim de vinuri de la 6-7 euro, să zicem, până la 50, 40, 30. Sigur că cu cât te duci mai sus, cu atât șansele de a reuși în pofida sau reușind să spargi această barieră pe care o reprezintă sintagma Made in Romania, da? Adică este un succes pe care nu trebuie să se bazeze foarte mult planul tău de afaceri dacă vrei să faci chestia asta, pentru că este greu să reușești cu acest label Made in Romania. Dar sper să se schimbe acest lucru, inclusiv prin eforturile pe care vrem să le facem noi ca firmă. Știu că sunt unii producători din România care au un succes destul de mare la export pe vinurile entry level și este și ăsta un model de business, dar numai că nu este modelul nostru. Nu vreau să spun nimic rău despre acel segment, să nu se înțeleagă greșit, da? Noi exportăm ca și țară mai puțin de 5% din tot ceea ce se produce. Ce crezi că are nevoie, general vorbind, nu entry level, nu premium, general vorbind, vinul românesc, astfel încât să avem mai multă deschidere sau să avem mai mult spațiu, mai mult succes atunci când vine vorba de export? Eu cred că vina, dacă putem să spunem între ghilimele, responsabilitatea sau ce să zic, pentru care nu există exact. succes în domeniul acesta, e faptul că producătorii nu s-au urnit la nivel de asociații profesionale, nu s-au dus să facă niște eforturi importante și consistente, ca să spunem, și poate vorbind mai mulți cu o singură voce la un târg, de exemplu, foarte rar vedem pavilioane românești la marile expoziții internaționale și nu sunt ceva wow, să zicem. Am fost la diverse târguri și am văzut că Bulgaria, Republica Moldova, Grecia și multe alte țări aveau niște prezențe care ieșeau din orice tipar cu care suntem obișnuiți în România. Până nu avem și noi astfel de acțiuni, dar nu una, că cu o floare nu se face. Dar să fim în mod constant la foarte multe astfel de evenimente, să prezentăm vinurile la evenimente nu neapărat de natura târgurilor, ci la evenimente cu jurnaliști, cu pasionați, cu Masters of Wine, și așa mai departe, este foarte greu, pentru că mai ales în zona premium. Repet, ca să vinzi un vin cu €1 pe se vinde singur. Așa, mă rog, nici ăla nu se vinde singur, dar comparativ se vinde o singur. chestie unde noi am refuzat foarte multe astfel de contracte. Le-am refuzat pentru că nu ne-a interesat. Dar ca să vinzi un vin premium, trebuie să faci tot ce faci în România ca să dezvolți un business premium. Adică cine crede că ai găsit un distribuitor, un importator în Germania, de exemplu, care, by the way, este o țară cu mare potențial, chiar dacă este un producător important de poate vin. Și de asta, da? știu să consum. Ok. Deci a trimite acolo un vin este o condiție necesară, dar nu suficient. Deci trebuie să ziceam mai devreme faci. de voce unitară și de acțiuni, chiar și punctuale, nu doar la nivel național. Da. Ce părere ai despre Deschidem vinul românesc? Este un program remarcabil. Am participat la acest program încă de la începutul său. Cred că este o poartă, este exact asta, deschide vinul românesc către orizonturi noi, să spunem, și chiar în momentul ăsta suntem în curs de a finaliza un aranjament prin care vinurile noastre se vor duce prin acest program în alte piețe externe. Da? Noi am acordat foarte multă atenție și atenția în ce constă? În general am răspuns nevoii de a avea vinuri de calitate în această gamă, chiar dacă gama asta pe care acum cai de la Letea Geneza, să zicem, nu este o gamă extrem de scumpă, vorbim de prețuri de rap de 30 și un pic de lei, am acordat multă atenție cu privire la calitatea vinurilor. Foarte multe medalii de aur luate cu vinurile de Sigur. Geneza. De ce? Pentru că nu este prin întâmplare, este prin rezultatul unui efort conștient pe care l-am făcut pentru această
chestie, vrem să aibă succes. Cuvée Matei, de exemplu, este un alt vin pe care l-am băgat în acest program. De asemenea, a fost foarte multă dedicație pentru și oarece sacrificiu, să zicem, că știi că vinurile de calitate foarte bună, nu toată producția pe care o faci este de aceeași calitate. Da? Deci noi am avut această dedicație și pentru că ne-am dat seama că este chiar un program care poate deschide vinul românesc. Marius, 3 cuvinte ca să descrii vinul românesc. 3 cuvinte. Deci, unul ar fi potențial. Da? Potențial înseamnă că încă nu se află acolo unde ar trebui. Al doilea lucru este tradiție, deși știu că multă lume contestă ideea aceasta de tradiție. Eu și pe considerente de demonstrații logice am arătat, poate în contradictoriu cu alții, că există această tradiție. Și al treilea lucru, poate că potențialul acela primul pe care l-am spus din punct de vedere al calității, dar există un potențial și ca spațiu, ca și teroar, dacă vrem, teroaruri, dacă aș putea să spun așa, pentru că avem o diversitate, într-adevăr, de zone, apropieri de mare, de Dunăre sau depărtări de aceste cursuri de ape sau suprafețe de ape. Deci lucruri care influențează destul de mult. Soluri diverse, da? Și așa mai departe. Adică diversitatea aceasta mare creează potențial pentru multe expresii și aș numi-o tot potențial, dar un alt fel de potențial decât primul. Nu pot decât să închin un pahar în cinstea celor spuse de tine. Chiar merită. Mulțumesc! Mă bucur că l-am degustat sau redegustat acum spre final, pentru că s-a deschis atât de frumos, atât de lung de invitant în 2019, care încă are o viață lungă înainte. Îți mulțumesc tare mult, Marius, pentru cuvintele tale, pentru gândurile, pentru pildele, pentru afirmațiile care sunt convinsă sunt și vor fi inspirație atât pentru producători, consumatori și cei care își doresc să intre în lumea vinului într-o bună zi. Vă mulțumesc că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Vă aștept data viitoare cu un nou episod Wines of Romania Podcast. Noroc! Wines of Romania Podcast.